Tu ai făcut asta? Bun, merge așa. Ce bun. Hei, salut, eu sunt Raul și azi o să încerc să fac ciocolata Dubai, că tot am văzut pe prin internetul de această ciocolată, să vedem care-i treaba cu ciocolata asta și dacă e bună sau nu. Nu mai am răbdare, trebuie să încerc eu să fac ciocolata asta neapărat. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Cu asta o să fac modelul frumos, pac, țac, în asta. Sau în asta, să vedem. Acum nu știu să-l fac pe tot, facem jumate așa, nu? Dat un pic. Da, am dat-o în bară. Hai că începe să prindă formă. Avem noi tavă pentru asta. Pac. Ciocolata. Nu mai fac nimic. E bine așa. Cât e? 10 lei contra 100 de lei. 100 de lei fiind cât am dat eu pe ciocolată. Ciocolată Dubai de 100 de lei contra cea de 10 lei. Să vedem care e mai bună. Asta e făcută de noi sau cea cumpărată. Nu am, uite aici. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Uite. Asta e cea de 100 lei. Cea de 10 lei, săraca, e același lucru, dar de 100 de ori mai mică. Uite aici. Hai să lup unde nu trebuie, dar nu-i stres. Uite. Top. Ești euro. O să merg cu ciocolata asta să văd ce reacție au prietenii mei și familia mea la ciocolata asta. Ia, prima reacție la ciocolată Dubai. Aici ce frumos am făcut. Făcut de mine. Ce părere ai? Se vede. Cum adică? Nu mă zic nimic. Ia o gură. Hai. Nice. E bun, merge așa de... Oh, hell no. Cum adică? Păi toată lumea zice wow, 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 wow. Și tu? Merge? Wow, wow. Stai să intru iară. Hai, mănânc acolo. Hai, pa. Cum adică ce salea, mă? Nu știi ce salea? Dubai. Ce faci, mă? Ia, gustă. Să mor tu. Da. Ia vezi. Moș. Moș, ce bun. Cred că ești primul care face așa. Hai, Nicolas, vrei ciocolată? Ha? Ce părere ai? Eu am Bună, făcut-o. oh. Ia, filmează-l și pe Nicolas. Ia. Aia mare. Ia să vedem ce zice. E bună, ha? Ia. E bună? Ha? Nu bune, că-mi cur boalele. Să văd, eu mai mă gândesc dacă postez pe YouTube sau nu. Pe mine? Te pun pe YouTube? Pe mine nu. Nu te pun. Las că mai vedem. Că a fugit. Nu, ce bun e. La ciocolată. Du-te dracu, tu ai făcut-o, mă. Da, mă, eu am El făcut-o. singur. E bună, A a? ajutat, n-are cum. Eu l-am filmat. Moș, ce bun. Da, uite ce fain arată. Da, am stat până am tăiat. Am făcut Am niște plăcut filmarea minuni. acum, filmez tot. Păi da, tot filmez. E bună. E bună. Bă, m-am chinuit să o fac. M-am ars. Am vrut să fac un design fain, așa, pe ea am ars ciocolata aia albă, s-a făcut din albă, s-a făcut neagră. Oh, hell no, man. What the... Mamă, uite ce ți-am pregătit aici. Ciocolata Dubai.
Și vreau... de tine. Făcută de mine, da. Și vreau să îmi dai o reacție. Da. Ia să vedem. Făcută de băiatul meu. Mamă, ce bună! Tu ai făcut asta? Nu crezi, nu? Mamă, ce faină e! Mamă, cât e de bună! Wow! Să vezi ce ai în bucătărie. Mizerie ți-am făcut. Nu cred că mai trebuie mult. Mi-a fugit spatula. Cam atâta și cu vlogul de azi, sper că v-a plăcut. Nu a ieșit cel mai frumos design, asta e clar, dar măcar gustul a fost pe cinste și reacțiile au fost cât mai sincere. Și așa că dacă v-a plăcut, nu uitați să scrieți în comentarii ce idei mai aveți și eu o să le citesc pe toate și o să vă dau like pe data viitoare. Eu am fost Traul, v-am pupat!